Doctor în filozofie, de Branislav Nušić. Traducere de Mirko Živković. La Belgrad, în pragul anului 1930. În camera de lucru a lui Života Cvijović. O masă, o casă de bani, 2 telefoane, unul interior și celălalt pentru legătura cu orașul. Deasupra casei de bani, pe perete, într-o ramă mare, o diplomă. Diploma de doctor în filozofie a fiului unic al familiei, Milorad Cvijović. Života Cvijović achită o notă de plată trimisă acasă printr-un piccolo de patronul unui restaurant. 3460, 20, 30 și 3 de dinari. Ține. Mulțumesc frumos. Așa. Și spune stăpânului tău că domnul nu va mai recunoaște pe viitor nici 5 parali. Nu mai achită nicio notă. Mă rog, străiți. Așa. Ei, poftim. Mara! Ce, frate, ce e? Ce strigi așa? Doarme copilul. Doarme copilul. Păi sigur, domnișorul doarme și tasul îi achită notele de plată. Nu mai plăti și gata. Dar ce crezi tu, că mie îmi place să plătesc? Dar trebuie ca să-i păstrez prestigiu. Și nu pentru el, ci pentru diploma asta din perete. Milorad Cvijović, doctor în filozofie. Dar nu e el doctor în filozofie, ci eu. Și nici eu. Casa asta de bani, ea a trecut examenele. Ei, doamne. Intră. Ce e, Nicolici? Scuzați, domnule Cvijović, Da. o telegramă. Nu este adresată firmei. E venită pe adresa domnului Milorad, fiul dumneavoastră. Pe adresa lui? Cum? Ia să vezi, Mara, că e vreo notă de plată telegrafică. Hai de mine. Deschide-o, Nicolici. Păi, cum să nu se supere copilul? Sigur, el se supără și eu plătesc. Deschide-o. Telegrama e din Elveția, din Freiburg. Din Freiburg? Cine semnează? Profesor Dr. Reiser. Dumnezeu știe cine o mai fi și ăsta. Și ce scrie? În drum spre Atena trec prin Belgrad cu primul simplon. Așa. În drum spre Atena trec prin Belgrad cu primul simplon. Acum am să dau curs invitației dumneavoastră și o să mă opresc o zi, 2 să vă cunosc capitala. Ce e asta? Mara, du-te și trezește-l pe Milorad să vină imediat aici. Bine, mă duc. Așa, ia uite. Ei, poftă, casa. Somnoros și zbârlit, într-o pijama ușoară de mătase, însoțit de maică sa, intră căscând Milorad. Ce e, tată? Ce vrei? Ai o telegramă. Și pentru atâta lucru trebuia să mă trezești? Ce știu eu? Poate că e foarte importantă pentru tine. Îți telegrafează unul oarecare, profesor Reiser. Reiser? Da. Am auzit de când sunt. Păi cum îți telegrafează atunci? Anunță că acceptă invitația ta și că în trecere spre Atena se va opri bucuros aici o zi, 2 să viziteze capitala noastră. Care e invitația mea? Ce? Nu cumva telegrama asta e din Freiburg? Ba da. Atunci ce mai vreți? Chemați-l pe Velimir al vostru, că e pentru el. Așa ai dreptate. Exact, și tu ai tăbărât pe copil. Nu te teme că nu îi se întâmplă nimic. Lasă-mă. Alo? Noi sunteți, domnule Nicolici. Trimiteți un băiat în strada Negoș numărul 37, etajul 2. Să-l anunță pe Velimir Pavlovici, știți, tânărul care vine pe la mine. Da, așa, să vină îndată încoace. Da, așa. M-ați trezit degeaba, puteam să mai dorm. Stai! Vreau să vorbesc cu tine. Ce? Bine, telegrama asta să spun că nu te privește. Dar nota asta de plată te privește sau nu? Dar luna trecută i-ai plătit lui Velimir să scrie un articol pe care l-ați publicat sub numele meu. Și? Mecanismul dinamic al subconștientului. Da. Profesorul Radoslavevici m-a întâlnit a doua zi și mi-a spus: excelent, excelent. În general v-ați sprijinit pe Freud și Adler. I-am răspuns că m-am sprijinit. Ce altceva puteam să-i răspund? De unde să știu eu pe cine m-am sprijinit? Și acum vă întreb, ce vă trebuiau vouă toate astea? Ce vă trebuiau? Ce-mi trebuiau? Eu, fiule, am planurile mele. Tu n-ai niciun cel în viață? Asta da, am. Da, și care e? Să vă moștenesc pe voi. Doamne, Dumnezeule, Mara!
Mara, uite ce ideal și-a ales el. Uite ce, fiule, bagă bine la cap. Eu am cu tine planuri mari. Ce planuri, mă rog, să aud? Peste un an ai să devii docent universitar. Taci, vai. Ce fel de docent când eu nu știu nimic? Ai diploma și asta e de ajuns. Păi da, o să trebuiască să țiu conferințe, Dar eu nici nu mă gândesc să fii docent ca să ții prelegeri. Tu vei fi docent ca să poți peți pe fiica primului ministru. Minunat, bravo. Iată, de ce râzi, de ce râzi? Păi prim-ministru n-are nicio fată. Ei și? Ce-i cu asta? Într-un an sau doi se vor schimba cel puțin 3 prim-ministri și unul din ei tot o să aibă o fată. Uite, schimbă-ți planurile. Știi foarte bine că eu nu sunt doctor în filozofie și n-aș putea vreodată să fiu. Și de ce mă rog? De ce? Pentru că nu sunt născut pentru asta. Iată de ce. Oh, nu ești născut. Adică tu crezi că oamenii se nasc cu predestinare? Te înșeli, fiule, dimpotrivă. Cel care ar putea să fie un bun toboșar ajunge profesor. Altul care ar trebui să fie măcelar devine om de știință. Altul în loc de dansator să face vlădică. Dar în ce mă privește, renunțați la planurile voastre. Mă duc să mă culc, că nu mă... Ia poft. Dar nu uita că dacă renunț la ele, nu mă mai interesez nici de tine, nici de viitorul tău. Oh. Domnule, au venit 2 doamne. Pe dumneavoastră vă caută. Da. Pe mine? Da. Nu se poate. Poate pe domnișor. Sper că nu sunt din alea care înghit oglinzi. Ascultă, și Votaie, ai spus prea multe băiatului, să știi. Ai fost prea aspru. Da. Sigur, du-te la el și împacă-l, răsfață-l. Nu cumva să fii supărat. Tu degeaba râzi, să știi. Milorad, puișorul. Să poftească, doamnele. Bună ziua! Bună ziua! Noi suntem, stimate domn, domn, membre în conducerea căminului de zi numărul 9. Acest cămin de zi... Da, poftiți, doamnelor, luați loc. Da, mulțumesc. Acest cămin de zi, care este un așezământ social atât de important, nu are niciun fel de mijloace proprii. El se întreține numai din colecte voluntare. Da, înțeleg. V-aș ruga să-mi explicați despre ce este vorba. Nu reușesc să vă înțeleg limpede. Vă rog, doamnă Smăsoievici, permiteți-mi să explic eu, domnului. Mă rog, poftiți. Noi suntem, stimate domn, membre în conducerea căminului de zi numărul 9. Acest cămin de zi, care e un așezământ social atât de important, înțelegeți? Pardon, dați-mi voie, nu are niciun fel de mijloace proprii. Ci se întreține numai din colecte voluntare. Da, se întreține numai din colecte voluntare. Un moment. Deci, în fond, e vorba de colecte voluntare. Dumneavoastră care aveți o inimă atât de nobilă. Da, bine, înțeleg. Numai că vedeți, de atâta colecte voluntare, nu mai poate omul să răsufle. În sfârșit, eu o să fac tot ce o să pot. Stați, oare n-ar fi mai cu folos să rugați pe unul din oamenii noștri de știință să ție, să spunem, o conferință în folosul așezământului? Dar cum să nu, dar ce bine ne-ar prinde. Nu mai știți, e greu să găsești pe cineva care să fie dispus. Eu nu zic că e ușor, stați-mă, că dar nu ne înțelegem. Eu nu zic că e ușor, însă când e vorba de un scop așa de nobil ca al dumneavoastră, de exemplu, fiul meu care e doctor în filozofie. Diploma pe care o vedeți în ramă e diploma lui. Priviți cât e de mare. Și ce e mai important e faptul că e scrisă în latinește. Eu nu spun asta pentru că e fiul meu. Nu, dar credeți-mă, e un filozof de mâna întâia. Toată noaptea nu doarme și filozofează într-una. Dacă ar consimți! Vai, dar ce bine ar fi! Atunci cum ne sfătuiți să procedăm? Să procedăm, da. Uite, trimiteți în numele societății dumneavoastră o scrisoare în care să-l rugați, dar știi, să-l rugați să țină o conferință publică. Foarte bucuroase, se înțelege, foarte bucuroase. Așa, vă suntem... Da, în ceea ce mă privește, un moment mai, așa, uite, primiți acum acești 100 de dinari. Când o să am posibilități mai mari, poate, sigur că... Vă suntem recunoscătoare, vă mulțumim! Bună ziua! Da, bună ziua, așa, bună ziua! Veți vedea, conferința o să fie un adevărat eveniment. Așa, dar nu uitați să trimiteți scrisoarea chiar azi. Bună ziua, doamne, bună ziua! Așa. Bună ziua! Unde? Da, Slavka! M-ai chemat, tată? Da, te-am chemat. Uite, aștept o comunicare a agentului meu din Pesta. Da. Șezi aici lângă telefon. Da. Și cum se anunță Pesta, mă chem. Așa, înțelegi? Da, să n-ai nicio grijă, tată. Așa, ia vină să te sărut pe tipul.
Tu ești cel mai drag secretar al meu. În timp ce Slavka așteaptă lângă telefon răsfoind o carte, ușa se deschide și în prag apare un tânăr. E Velimir, care a venit la chemarea lui Jivota. Bună ziua! Dumneavoastră? M-a chemat domnul Zviovici. Credeam că v-ați înstrăinat cu totul. E atâta vreme de când ați mai trecut pe la noi. Da, primesc dojana și recunosc că n-am cum să mă apăr. Altădată, când erați coleg de școală cu fratele meu, mă căutați. Eram adeseori împreună. Credeți-mă, îmi amintesc cu plăcere de timpurile acelea. V-ați îndepărtat atât de mult de noi. Ați devenit indiferent, rece. Nu e adevărat, credeți-mă. Ați rupt prietenia cu fratele meu. El și-a făcut alte relații. Ați renunțat la prietenia mea. Dacă ați ști cât aș fi de fericit să mă pot întoarce la această prietenie. Dar ce vă oprește? Viața. Nu vă înțeleg. Da, recunosc, dar nu pot vorbi mai limpede. Eu aș spune mai sincer. Cum, vă îndoiți de sinceritatea mea? Da, pe bună dreptate. În casa asta se întâmplă lucruri care mi se ascund. Se șoptește după uși încuiate, se duc discuții secrete de care dumneavoastră nu sunteți străini. Dar nu-i niciun secret. Tatăl dumneavoastră primește scrisori în franțuzește sau nemțește, pe care nu vrea să le ducă jos în birou înainte de a le cunoaște conținutul. Și dumneavoastră îi le citiți. Știți că eu am mare obligații față de dânsul și sunt dator să-i fac orice serviciu. Poate că e așa. Totuși simt că nu sunteți destul de sincer. Ai venit? Bună ziua. M-ați chemat? Da, te-am chemat. Sigur că te-am chemat. N-a sunat telefon? Nu, tată. Da. Bine, fetița mea. Și acum lasă-ne, am de vorbit între patru ochi cu Velimir. Vă las. La revedere. Sărbările. Ce e asta, frate? Ce anume? Telegrama asta. Dr. Reiser. Da, cine e ăsta? Doctorul Reiser e un profesor renumit la Universitatea din Freiburg. Da, bine, da. Mare orientalist, autor de opere monumentale. Dar eu nu... Din limbile slave cunoaște pe a noastră și ceha. Am urmat regulat cursurile lui și cum în această vreme învăța limbile slave, s-a împrietenit cu mine. Oprește-te, omule, nu asta te întreb eu. Și de ce telegrafează fiului meu? Dar pentru Dumnezeu, domnule Jivota, dumneavoastră știți prea bine că eu am studiat acolo pe numele fiului dumneavoastră. Da. Deci profesorul mă cunoaște sub numele de Milorad Zviovici. Da, așa, ai dreptate. La asta nu m-am gândit. Da, așa este. Bine, dar vezi tu, frate, profesorul ăsta monumental al tău vrea să ne facă o vizită? Da, mi-a spus de mai multe ori că atunci când va pleca la Atena se va abate pe la noi o zi sau două. Cum pe la noi? Păi de ce să vină la noi? Pentru că eu în fața lui trec drept fiul dumneavoastră. Atunci primește-l sub acest nume și gata. Altfel nici n-aș putea. Da, dacă el, să spunem, dorește să facă o vizită acasă părinților mei. Cum? Vedeți, el a fost foarte atent cu mine. M-a chemat adeseori la el acasă, m-a reținut câteodată și la prânz sau la cină. Adică ce vrei să spui? Că acum ar trebui să le invit și eu? Dacă s-ar putea, ar fi foarte nimerit. Și să joc rolul tatălui tău? Păi, sigur. Numai că asta mai lipsea acum. Ei, poftim, tineri, în ce încurcătură mai vârt. Da, văd și eu în ce situație neplăcută v-am pus. Dar el știe că am un tată bogat. Tu? Da. Păi taică tu nu-i om de serviciu la școala primară la țară? Da, însă eu nu vorbesc de taică meu, ci de dumneavoastră. Ce le tot încurci, mă? Fiindcă vedeți dumneavoastră, eu o să trebuiască să plătesc câte ceva, de pildă trăsura sau vreo excursie sau poate vreun prânz, nu? Ei, poftim, acum altă cheltuială. Poate că profesorul are obicei să spargă și oglinzi, nu? Îmi pare foarte rău că trebuie să vă fac cheltuieli și neplăceri, dar ce pot face? Fusese mai mult o invitație de formă. Da, ție îți pare rău că îmi produci cheltuieli și mie îmi pare rău că le plătesc. Voi vă invitați de formă și eu de dragul formei trebuie să plătesc de-a binele, așa? E bine, dar o să-ți dau eu ocazie să câștigi niște bani și atunci o să-l primești tu pe cheltuiala ta. De ce nu? Foarte bucuros. Așa, iată, uite.
Mie îmi trebuie o conferință pe care tu ai putea să o scrii. Pe Milorad l-au invitat doamne de vază ca să țină o conferință. Și vă trebuie repede? Cât mai curând. Dar eu chiar acum lucrez la ceva. Foarte bine, îi termină repede. Bine, o să termin, fiindcă Reiser sosește mâine. Cu bine, domnule Jivota. Cu bine. Așa. Umblă sănătos. Cu bine. Acum? Blagoie! Ai venit în sfârșit. Bine că ai venit. Vezi. Da. Unde dracu ai stat atâta? Ai bine, cumnatele, ce crezi că a fost treabă ușoară? Da, spune, ai fost la profesor universitar? Da, sigur că am fost. De unde vin eu acum? Atunci, hai odată, povestește. E bine, omule, dar eu ce fac? Nu povestesc, dar dacă nu-mi dai răgaz să spun o vorbă... Spune, uite, eu tac. Am fost la el. Așa. M-a poftit pe scaun, un scaun cumnate, ce să spun, universitar. Cum m-am așezat pe el, cum m-am simțit și eu, universitar. Lasă cum te-ai simțit, spune ce ai vorbit și scurt, ai ieșit bine? Da, stai să vezi. Vorbim noi de una, de alta și deodată aduc vorba ușurel. Știam, zic, că ați început să vă construiți o casă. Ați dus-o până la acoperiș și v-ați oprit. Bine, din lipsă de bani, zice el. Îmi zic eu, ăsta-i momentul. Bani? Zic, știu pe cineva care v-ar împrumuta și încă fără dobândă. Cine? Zice el. Cumnatul meu, zic, domnul Jivota Zviovici. Foarte bine. Și el ce a zis? A rămas surprins profesorul. Zice, cum, de ce? Nu înțeleg, eu nici nu-l cunosc pe domnul Zviovici. Nu văd pentru ce mi-ar face acest serviciu. Că mi-a spus așa, am văzut că e timpul să dăm cărțile pe față. Și nici una, nici două, îi spun. Păi, domnule profesor, la Facultatea de Filozofie sunt 2 locuri de docent neocupat. Iar domnul Zviovici are un fiu doctor în filozofie. Și ce a zis? Pe urmă n-am mai vorbit despre asta. Cum n-ați mai vorbit? Nu, că m-a dat afară din birou. Te-a dat afară din birou? Da. Zice, domnule, eu sunt profesor universitar și nu mă vând. Ce dobitoc! Păi sigur, dacă nu era dobitoc, nu se făcea profesor, ce altceva, mai cu minte. Nu se vinde. Ce nu se vinde azi? Ce articol nu-i de vânzare? Hai, spune tu ce articol. Uite, vezi? Ce scrie aici? O chitanță pentru 10.000 de dinari. Cu suma asta am cumpărat o conștiință. O conștiință? Am plătit-o scump, nu? Nu știu, n-am cumpărat niciodată. Am plătit-o prea scump, desigur. Conștiința este marfă rămasă în prăvălie, care nu mai e la modă și se vinde sub preț numai ca să scape negustorul de ea. Da, uite, și vezi și asta, uite. Onoarea unei fecioare, 3700 de dinari împreună cu cheltuielile pentru avocat. Cum, da tu, la anii tăi? Dar de unde eu? Cine îți spune că eu? Asta a fost pentru fiul meu, doctorul în filozofie. Aici nu poți să spui că ai plătit-o scump. Ba, e scump ținând seamă de prețurile de astăzi. Fiindcă, frate, onoarea unei fecioare e o marfă care se vinde la licitații. Iar licitația e licitație. Fiecare cât dă. Și toate hârtiile astea sunt astfel de chitanți? Toate. Pentru că astăzi, frate, totul e pe piață. Totul se vinde. Cinste, onoare, conștiință, iubire, prietenie, demnitate, respect. Totul, frate, totul. Iar domnul de la universitate a dat în cap că nu-și poate vinde reputația. Să spun eu ce este universitatea. E casa asta de bani. Dar domnul Jivota Zviovici nu-i om să se împiedice de o nimica toată. El dictează lui Blagoe o notiță pentru ziare prin care anunță conferința tânărului savant Milorad Zviovici. La această conferință, spune notița, va asista însuși celebrul profesor Reiser din Freiburg, care s-a deplasat în acest scop tocmai din Elveția. Apoi planurile se urzesc mai departe. Ministrul transporturilor are o fată și perspectiva construcției unei căi ferate. Asta înseamnă mulți kilometri și multe venituri ministeriale. Deci o partidă strălucită. Blagoe primește sarcina să vorbească cu doamna Draga, o rudă a fostei sale neveste. Pețitoare de profesie, doamna Draga se va introduce în casa ministrului, va vorbi despre tânărul savant Milorad în culorile cele mai trandafirii
Și iată că o scrisoare vine să tulbure totul. O scrisoare? Ce scrisoare? Acum a venit, domnule, e pentru domnișorul. Bine, du-te. Ia vezi, Blagoie, trebuie să fie de la doamnele de la Căminul de Zi. E nemțești. Nu fi tot de la doctorul, la Reiser. E din Freiburg. Asta e, de la el trebuie să fie. Ei, acum arată-ți cunoștințele tale în limba germană. Înainte de război ai fost cheler pe un vapor din Viena. Cred că ai învățat nemțește, măcar din lista de bucate. Liber mile. Asta va să zică. Treci peste asta, atâta știu și eu nemțește. Așa. Ce scrie mai departe? Liber mile. Ce? Asta n-a scris-o profesorul. Uite semnătura. Deine Clara. Poftim acum. Care Clara? Ia uite mai bine, poate că scrii Carlu și tu citești Clara. Nu, zău că nu. Clara. Frumos, citesc. Clara. Dar citești odată ce scrie. Ce mai e iarăși? Cum să spun eu ție? Ce să-mi spui tu mie? Spune-mi ce scrie în scrisoare. Scrisoarea e de la nevastă sa. Nevasta cui? A lui Milorad, a lui fiul tău. Ce? Ești beat sau ce-i cu tine? Care nevasta fiului meu? Nu mai știi ce vorbești? Te scrie limpede. Mein lieber Mile. Și pe urmă frumos, pe limba noastră, îți aduc la cunoștință trista veste că buna mea mamă a decedat și că eu și copilul, zice, am rămas acum singuri. Copilul? Care copil? Copilul lor. De plicul. Așa, doctor Milorad Cviovici. Lui scrie. Da, asta-i bună. Da, acum înțeleg eu. Și în asta trebuie că e amestecat cu ceva Velimir. Cu siguranță, da. Și ce mai scrie? De aceea m-am hotărât să viu la tine. Da, cine să vină? Clara. Clara? Da. Dar cum vine vorba asta? Am hotărât să viu la tine. E normal, sunt cununat. De unde știi? Păi scrie femeie. Zice că eu prin căsătoria cu tine am devenit cetățean iugoslav. Lucrurile le-am vândut toate și mi-a ajuns pentru cheltuielile de drum. Ei, uite ce este capabil să facă domnul Velimir. Păi da, să-l întreb eu acum din ce o să întrețină femeia și copilul când o să-i vină pe cap. Velimir? Da. Păi nu-i soția lui. Da, cui este? A fiului tău. Da. Mă, înțelegi, omule, Velimir a fost la Freiburg, a stat acolo 4 ani și s-a însurat și are un copil. Bine, a fost, nu zic că n-a fost. A învățat la școală pe numele lui Fito, a adus diplomă pe numele lui Fito și acum e tată pe numele lui Fito. Da, și... Nu vezi, mai liber Milorad. Scrisoarea e adresată lui Milorad. Ia, stai, te rog, că asta nu se poate. Nu se poate. Se poate dacă tu ai consimțit ca acel Velimir să poarte numele lui Milorad. Nu să... Păi tu m-ai învățat așa. Tu mi-ai spus. De ce cum n-ate să se chinuiască Milorad? Și trimite-l frumușel pe prietenul ăsta sărac al lui să termine școala pe numele fiului tău și să-i aducă diploma. Da, recunosc că a fost planul meu, dar dorința a fost a ta. Și copilul, cum adică, legal e copilul lui Milorad? Și al cui? Ascultă, Blagoie, vorbești numai așa ca să-mi faci necaz, nu? Hai. O să-l dau în judecată pe Velimir. O să-l bag în pușcărie. Cum a îndrăznit el să se cunune pe numele fiului meu? Păi, poți să-l dai în judecată, că nu zic că nu poți să ascultă. Judecata o să-i arunce în pușcărie și pe unul și pe altul. Și pe el și pe soția lui. Dacă e așa, să-i arunci. Nu, pe el și pe soția lui, pe el și pe fiul tău. Ia ascultă, bă, dacă mai scoți o singură vorbă, bă, îți arunc cu scaunul în cap. Bine, poți să și tac. Asta-i. Ei bine, ce taci acum? Nu mi-ai spus să tac? Să taci, adică să nu vorbești prostii. Însă cu minte poți să vorbești. Adică... Bine, haide, spune, de ce să intri în pușcărie, fiul meu? Fiindcă, frate, este complice la acțiunea de a obține o diplomă falsă, fiindcă se slujește de această diplomă falsă.
Va să zică domnul Velimir să-și umple casa de copii și eu să nu îndrăznesc să-l dau în judecat. Păi n-ai să îndrăznești că nu poți. Doamne sfinte, dar... Oh, și atunci ce-i de făcut? Ei, lasă întâi să lămurim chestiunea și pe urmă o am chipzui. Bine, hai să o lămurim. Clara asta e în realitate soția lui Velimir. Deci ea ar fi soția lui Milorad, numai de ochii lumii. Dar eu nu vreau ca fiul meu să fie nici de ochii lumii însurat, înțelegi? Când vreau să o pețesc pentru el pe fata ministrului cu cale ferată și asta încă n-ar fi nimic. Dar să mai fiu și bunicul nu știu cui? Eu nu sunt bunicul nimănui, mai ține mintea asta. Pe la ea spune că ești, iată chiar și scrie. Pepica de-abia așteaptă să sărute mâna lui Gros Papa și lui Gros Mama. Cui să sărute mâna? Ție, tu ești Gros Mama. Ce sunt eu? Gros Papa, iar Mara e Gros Mama. Iar nepotul? Pepica. Pepica? Care Pepica, Doamne sfinte? Care Pepica? Ce vreți voi de la mine? Ce vreți? Nu dau, mă. Nu vreau. O să vă ucid pe toți unul câte urmă, pe toți. Mă vă ucid pe toți. Pe toți ce să mănânc. Fugi! Să nu te văd! Să nu te văd că tu mi-ai făcut tot răul ăsta. Pe tine te omor, întrebă. Fugi! Mara, copii! Aoleu. Așa ceva. Dar ce s-a întâmplat? Ce cu tine? Ce e, tată, pentru Dumnezeu? Života? Nu sunt Života, ci Gros Papa. Ce spui? Ce ai auzit? Iar tu ești Gros Mama? Hai, lui tata, nu e bine. Liniștește-te, tată, zău. Să mă liniștesc? Dar Pepica. Care Pepica? Pepica lui Milorad. Pepica, care a înghițit toată calefierata. Vai, de mine placonie să chemăm doctorul, dragă. Nu e nevoie. Života, vino-ți în fire. Să-mi viu în fire? Dar universitatea, dar fata ministrului transporturilor și toate planurile mele. Și cine să le răstoarnă? Pepica! Hai, odihnește-te că ți-e rău. Hai. Pepica, nenorocitul de Pepica! Au trecut 3 zile. În casa lui Života Zviovici domnește neliniștea. Discuții aprinse între 4 ochi cu ușile încuiate. Slavka e îngrijorată de tatăl ei, care și noaptea în somn îngână disperat. Pepica! În sfârșit, Slavka a reușit să aibă o întrevedere cu Velimir. Și Velimir a mărturisit fetei adevărul. Prin urmare, dumneavoastră ați trecut examenele în locul fratelui meu. Da. Și în timpul ăsta, el unde a fost? El? El s-a plimbat, a petrecut prin Europa. Doamne, asta e atât de urât. Dar dumneavoastră, de ce ați primit? Acum regret. Văd singur cât am fost de nesocotit. Dar în fața mea era numai dorința nestăvilită de a studia într-o universitate. Și am consimțit fără să chibzuiesc. Într-adevăr, fără să chibzuiți îndeajuns. Da, și dacă ar fi numai asta. Dar eu am mers și mai departe cu nesocotința. Și mai departe? Da, acolo la Freiburg am locuit la o familie care închiria camere studenților. Proprietarea sa, soția unui funcționar mărunt de la poștă, avea o fiică, studentă la universitate. Frumoasă? Asta n-are importanță. Mergeam împreună la universitate. Ea, din pură curiozitate, a început să învețe și limba noastră și a reușit să o învețe foarte repede. După 2 sau 3 ani era capabilă să purtăm discuții curente. Spuneți-mi totul. Într-una din întâlnirile noastre, într-un moment în care îmi pierdusem controlul... Vorbiți mai departe. N-am ce să vă spun mai departe. După aceasta, căința nu mai îmi dădea pace. Mă simțeam foarte vinovat. Și într-o zi ne-am căsătorit. Dar pentru Dumnezeu, domnișoară Slavka, nu înțeleg. Iertați-mă. E numai o stare de moment. Gata. A trecut. Desigur că a fost o căsătorie din dragoste. Poate că într-o zi ne-ar fi putut lega iubirea dacă nu m-ar fi deziluzionat. V-a deziluzionat? Mi-am dat seama mai târziu. Mama ei, când a aflat că sunt fiul unor părinți bogați, în mod intenționat ne-a împins, aș spune, unul către celălalt. Așa. Poate fata nici n-ar fi dorit-o. Nu știu,
Trebuie să vă compătimesc sau... Din această căsătorie am și un copil. Pepica. Da, Pepica. Și Clara, așa se numește soția mea, a anunțat că vine aici cu copilul. Și copilul, ca și soția mea, poartă numele fratelui dumneavoastră. Într-adevăr, abia acum înțeleg. Abia acum înțeleg totul. Da. Tata. Velimir, ești aici? Vă salut. Da, vă așteptam. Da. Slavca, du-te, fetița, tati. Noi avem de discutat niște afaceri. Plec. Tată, tată, liniștește-te, te rog. Vom căuta cu toții o ieșire și o vom găsi. Dar te rog să crezi că Velimir nu-i vinovat de toate astea. Te rog să crezi, tată. Da, nu e el, ci eu sunt vinovat. Da, hai, du-te la... I-ai spus. A trebuit. Am vrut să rămân un om cinstit în ochii ei. Da, și că ești un om necinstit în ochii mei, asta nu înseamnă nimic? Regret, dar ce pot să fac? M-am înșelat cu tine, amarnic m-am înșelat. Ce ți-am spus eu când te-am trimis în Elveția? Du-te, Velimir, la Freiburg să-mi livrezi câțiva copii? Ai? La asta nu mă așteptam. Mi-l-a tată prin procură. Dar e absurd, asta... fiul dumneavoastră e numai formal tatăl copilului. Formal, desigur, da. Formal însurat, formal are copil și acum formal îmi fierb mie creierul în cap. Bună ziua, cumnati. Bună ziua, domnule. Am fost și la avocat, dar omul nu poate să ne spună nimic până și noi nu o să-i vorbim deschis, să-i spunem limpede tot. Doamne, Dumnezeu. Dar ia spune-mi, Velimir. Da. Dacă atunci când o veni nevasta i-aș da vreo 10.000, ce zici, chiar 20.000 de dinari, ar consimți să se întoarcă în țara ei? Asta nu știu, dar mă întreb, la ce v-ar folosi asta? Dacă să spunem că ar consimți, ar primi banii și s-ar întoarce în Elveția, totuși ea rămâne pentru totdeauna soția legitimă a fiului dumneavoastră. Iar copilul ei, moștenitorul dumneavoastră. Ce face? Acum vrei să-l amesteci și în moștenire? Ia ascultă-mă, m-am săturat de Pepica ăsta. M-am săturat! Nu mai să-mi cadă el în mână că nu o să-i rămân dator. Dar e un copil mic pentru Dumnezeu. Mic, desigur, da. Păi copiii mici fac omului neplăceri mari. Da, ai dreptate, căsătoria rămâne valabilă. Îți dai seama că ai făcut un lucru nelegiuit și că în țara asta sunt legi? Domnule Cibota, sunt gata să mă duc la poliție și să iau asupra mea totul. O să spun că am studiat la universitate și mi-am dat examenele. Nu cumva să spui asta, ai auzit? Va trebui să spun adevărul, nu? Trebuie să spui adevărul? Păi, dar cum? Dar de unde ai scos-o că în fața poliției trebuie să spui adevărul? Dacă s-ar spune adevărul în fața poliției, din doi oameni, unul ar fi la închisoare. Atunci ce pot să fac? Învățați-mă ce să fac. Nu mai face nimic, lasă-ne pe noi. Mă rog. Destul ne-ai încurcat pe toți acum. Nu te mai amesteca. Cum doriți. Ia spune-mi, ai scris conferința pentru Milorad? Da, era să și uit. Iată. Poftiți conferința, domnule Jivot. Despre ce ai scris? Despre dinamica anticipată. Ia să văd. Poftim, nici nu știți. N-ai putut să scrii despre ceva mai serios? Uite, Blagoie nici nu poate să pronunțe titlul. Și unde e celălalt? Care e celălalt? Reiser, profesorul tău. Ce ai făcut cu el? L-am primit aseară la gară. L-am condus la hotel, am cinat împreună, de dimineață am fost prin oraș, l-am condus după aceea la universitate și l-am lăsat acolo în discuții cu profesorii. Foarte bine ai făcut, lasă-l acolo la universitate până la plecare. Da, dar ce? Trebuie să vă spun că vrea cu orice preț să vină și la dumneavoastră. Vrea să vă cunoască. Nici nu mă gândesc, Blagoie. Pentru profesor tu o să fii tatălui Velimir. Cum aș putea eu? Să poți. Știi nemțește, spune că se repară casa și că nu poți să-l primești la tine. Și poftește-l la restaurant. Așa, uite, ține banii ăștia. Blagoie, o să-ți ajungă pentru un prânz dacă nu spargeți oglinzi. Vorbești serios? Păi sigur că serios. Tu nu vezi că ăsta vrea să strângă toată Elveția în casa mea? Hai, Blagoie, hai, du-te cu Velimir și să-i fii tat, așa. Hai, scapați-mă, măcar de profesor. Stai, pe bine, numai... Ia ascultă-mă, tu în loc să-mi spui mulțumesc că ți-am dat ocazia să plătești și tu odată în viață pentru altul, tu... Știu, cred, dar... Ce crezi? Da, în sfârșit, dacă zici tu, bine. Hai, Velimir, hai. La ușe aștepta doamna Draga, pețitoarea, care aducea vești de la întrevederea cu familia ministrului comunicațiilor.
Poftiți, doamna draga, poftiți. Mulțumesc. Poftiți, luați loc. Mulțumesc. Cred că bănuiți pentru ce am venit. Cred că da. Ați fost acolo? Da, sigur. Știți, eu nu voiam să mă grăbesc. Voiam să trec într-o zi așa ca din întâmplare. Da. Dar unde-i doamna? N-ar trebui să audă și dânsa? Nu, pe ea nu o interesează. Vai, se poate? Doar e mamă. Tocmai pe ea nu o interesează decât ca mamă. Da, mă rog, pot să o și chem dacă... Mara! Mara! Da? M-ai chemat? Da, poftiți. Da. Dânsa e doamna Draga. Dar ne cunoaștem. Ce mai faci? Mulțumesc lui Dumnezeu. Da. Doamna Draga, știi, se cunoaște bine cu soția domnului ministru al comunicațiilor. Da, în chestiunea pentru Milorad al nostru. Spune. M-am dus acasă la ministru. Și, cum e obiceiul, bună ziua, ce mai faci? Mulțumesc Dumnezeu, bine, dar dumneavoastră... Trebuie, nu poți să începi așa, hodorom. Să înțelegi. Și noi așa, ba despre una, ba despre alta, până când am deschis eu discuția despre conferință. Zic că nu vreți să mergeți mâine la conferința pe care o ține tânărul savant Sviovici. Păi mama, doamna Jelca, a zis, nu știu dacă o să mergem, dar eu, dar trebuie să mergeți. Nu atât pentru conferință, ci să-l vedeți și să-l cunoașteți pe tânărul savant, care e o minune în știință și are în față un mare viitor. Așa e, ați vorbit bine de tot. Nu știu dacă e așa, dar eu sunt pețitoare. Se știe. El, zic, e un tânăr care nici ziua, nici noaptea nu scoate nasul din cărți. Exact, așa e. Știți, e un tânăr liniștit ca o fată. Nici nu știe cum arată cârcile. Nu știe. Zic, nu bea, nu fumează, nu sparge oglinzi. Eu nu știu dacă totul e adevărat. Da, dar ești pețitoare. Și ei ce au spus? Păi, până aici n-au zis nimic, fiindcă am vorbit numai eu. Au zis că nu-l cunosc pe tânăr. Dar eu de colo. Păi iată ocazia potrivită. Veniți mâine la conferință și o să-l vedeți. Și știți ce a spus fata? A zis, hai mamă să mergem mâine. Auzi, Mara? O să vină să-l vadă. Doamne. Voiam să spun... Știți, din simplă curiozitate, ce credeți dumneavoastră? Câți kilometri de zestre gândește tatăl fetei să-i dea? Vai, dar dumneavoastră măsurați zestrea în kilometri? Da, nu, mă rog, e doar ministrul comunicațiilor, valuta lui e kilometri. Dar nu înțeleg. Uite, o să vă spun eu ca să înțelegeți. Da. În mâinile lui este construcția căii ferate. Asta înseamnă mii și mii de kilometri. Acum, eu nu zic că o să dea fetii ca zestre toată calea ferata, ca să nu se poate. Însă 400-500 de kilometri n-ar fi cine știe ce. Acum înțeleg. Dar desigur, cui altcuiva să-i dea dacă nu copilul lui său? Sigur. Și poate că o să se găsească și pentru pețitoare vreun kilometru acolo. Păi să înțelege, doamna Draga. Ei, nu pot să vă promit un viaduct sau un tunel. Asta nu pot, dar vreun kilometru se înțelege de la sine. Mă iertați că întreb și eu ceva. Da, poftiți cu mătră Mară, poftiți. Cum e fata? E frumoasă? Ce mai întreb? Cum să nu fie? Fată de ministru și să nu fie frumoasă. Și acum să vă spun planul meu. Mâine o să vină la conferință să-l vadă pe tânăr. Poi mâine o să mă duc eu din nou la ei și o să întreb așa, știi, ca din întâmplare. Ei, cum v-a plăcut tânăr? Așa, bun. Și apoi vin la dumneavoastră să vă spun totul cu deamănuntul. Foarte bine, foarte bine. Ei, și acum cu bine cu mătră, cu bine prieten. Cu bine și vă mulțumesc. Vă mulțumesc și mai veniți, mai poftiți pe la noi. Așa. Ce zici, Mara? Bine ar fi. Dar ce ne facem cu încurcătura cu soția și copilul din Elveția, care pot să vină dintr-o clipă într-alta? Doamne Dumnezeule! Lasă, nu te mai îngriji tu de asta. Am eu planul meu. Așa, ia auzi. Auzi, vine Milul ăla. Da. Du-te, vreau chiar să-i vorbesc. Bine, mă duc, Doamne. Toate sunt așa de încurcate că nici nu știu, nu înțeleg nimic, nu pot să înțeleg ceva. Tată! Da.
Ai venit? Am de vorbit cu tine ceva important. Am și eu de vorbit cu dumneata, tată. Ai văzut ziarul ăsta? Da. Ia uite-te, ce e asta, tată? Ce anume? Cum ce? Ziarele anunță că eu țin o conferință, că a sosit profesorul Reiser special pentru asta și că vor asista la conferință, nu știu... Din moment ce scriu ziarele trebuie să fie adevărat. Ce să fie adevărat, tată? O să ții o conferință, nu vezi? Dar ce fel de conferință? Zău, tată, ce ți-a mai venit? Ia ascultă, Milorad. Știu că ție nu-ți arde de conferință, dar sunt lucruri pe care omul vrând nevrând trebuie să le facă. Mâine o să-ți vină la conferință cel mai ales public. O să vină, de exemplu, nevasta ministrului comunicațiilor, cu fiica ei. Și încă multe alte persoane de seamă cu fiicile lor. Tată, Ei, nu putem să anunțăm unui asemenea public că domnul doctor nu mai vrea să țină conferința. Uite, ba putem. Putem, fiindcă eu n-am făgăduit nimănui că voi ține vreo conferință. Tu nu, dar am făgăduit eu. Uite, ține hârtiile astea. Asta e conferința. Ce? Nu, ține pentru dumneata, mie nu-mi trebuie. Ascultă, te rog, e vorba de fericirea ta și nu numai de fericire, ci și de onoare. Nu, lasă onoarea mea în pace. De-a ta o las, însă e vorba de onoarea mea. Aha, va să zic așa? Păi da. Când e vorba de onoarea mea, eu trebuie să te salvez. Iar când e onoarea mea în joc, tu nici să n-auzi. Ieri te-am rugat, te-am implorat. Ce? Tată, dăm 10.000. Ei, și... Nici nu ai vrut să auzi. Ei, și dacă ți-aș da 10.000 de dinari, ai ține conferința? Poate. Ei, cum poate? Taci! Ce? Auzi, vin doamnele de la Caminul de Zi să te roage pentru conferință. Ce? Milorad, nu o să ne faci de râs. Ascultă, 10.000 dai? Bine, o să-ți dau. Hai. Bună ziua, domnule. Fiul meu, doctor Milorad Cviovici. Tinerul nostru savant. Da. Îmi pare foarte bine. Îmi pare foarte bine. Îmi pare foarte bine. Da. Chiar adineauri fiul meu spunea că i-ar face multă plăcere să cunoască pe doamnele care l-au invitat să țină conferința. Ce onoare, ce plăcere. Da. Asociația noastră, Căminul de Zi numărul 9. Întreaga conducere a asociației noastre. Da, știți, noi chiar am dorit, știți. Eu v-aș ruga frumos, doamnă Protici, să-mi permiteți mie. Da, mă rog. Puteți să vă închipuiți, deci, cât ne-am bucurat când am citit în ziare că va asista la conferință și marele savant, domnul profesor Reiser din Freiburg. Din Freiburg, da. Asta este o mare onoare pentru noi. Domnule Milorad, cum preferați să vă prezinte publicului o membră a conducerii? Sau poate domnul ar prefera să-l prezinte două membre? Se poate și două, dar cu condiția ca numai una să vorbească. Domnul Milorad, cum preferă? Dumnealui hotărăște, nu? Nu, n-am nicio preferință. Nici nu-l mai întrebați. Filozofii ăștia sunt oameni foarte ciudați. Lor totul e tot una. Da, e tot una, da. Cine vine? Profesorul Reiser. Asta e bine mea! Care Reiser? Ești nebun? Ce mi-l aduci aici? Se încăpățânează și nu vrea să audă. Spune că vrea să vadă pe mama lui Milorad. Dar de ce? Ce mamă, frate? Dacă l-a văzut pe tasul, de ce să o mai vadă și pe mamă? Ne pare atât de bine, ne pare atât de bine. Ce fericită ocazie! Ce fericită ocazie! Aoleu, da, frumoasă ocazie. Blagoie, du-te, ține-l, nu lăsa să vină. Dar ce n-am încercat și eu și Velimir? Dacă nu înțelege, ia, uite-l, vine cu Velimir. Bună ziua! Poftiți, am onoarea să vă prezint domnul Života, tatălui Milorad. Ce faci? De unde e eu, tatăl? Ce mă amestești pe mine? Adică, pardon, tatăl sunt eu, domnul e mama. El e mama. Ce faci, nene Blagoie? Iertați-mă, domnule profesor, Mara, nu încoace, frate. Am onoarea să vă prezint pe mama lui Milorad. Respectele mele, doamnă, prețuiesc foarte mult pe fiul dumneavoastră. Mă rog, poftiți. El este un savant eminent. Prezentați-ne, vă rugăm, prezentați-ne, domnule Života. Blagoie, prezentele tu. Ce eu nici nu le cunosc. Domnule profesor, noi suntem membri în conducerea Asociației Căminului de Zi numărul 9. Acest cămin de zi, care este un așezământ social atât de important. Milorad, te rog, tradu-mi ce spun doamnele. Dar sigur că domnul nu poate să înțeleagă dacă dumneavoastră, doamnă Protici, nu-mi dați voie să explic eu singur. Dar vă rog, explicați dumneavoastră singură, mă rog, poftiți. La Căminul de Zi numărul 9 o să se țină o conferință publică, așa că înțelegeți. Acum o să iasă totul la lumină. Această conferință o va ține excelentul dumneavoastră elev, domnul doctor Milorad Cviovici. Dumnealui? Adică... Domnul Života Cviovici, onorabilul său tată. Ne-a dat de gol. Dar tăceți odată! Ce are Căminul de Zi numărul 9 să se amestece în treburile mele familiale?
Nu mi-era de ajuns Pepica, îmi mai vine pe cap și căminul de copii. Doamnele, doamnele doresc. Ia uite-l acum și până ăsta. Cine dracu mi te-a adus pe cam? Destul, frate, destul, ați înțeles? Destul de Pepica, de norocitul de Pepica. Vezi ce mi-ai făcut după Pepica. Și totuși conferința tânărului savant dr. Milorad Cvijovici a avut loc. Rezultatul? Suntem a doua zi după conferință. Milorad se plimbă nervos prin casă, fumând țigară după țigară. Ce e cu tine, Milorad? Ce ai? Ce am? Mă mai întrebi? Și eu mă mir că n-am înnebunit încă. Dar o să nebunesc. O să vezi cum o să nebunesc, Slavka. De ce, pentru Dumnezeu? De ce? Cum de ce? N-ai văzut cu ochii tăi rușinea pe care mi-a făcut-o tata cu conferința aceea? Da, e adevărat. Da. Te-ai încurcat foarte rău. A fost neplăcut pentru noi toți când publicul a început să râdă în hohote. Îmi venea să fug din sală. Dar cum să nu te încurci? Cum să nu te încurci? Ascultă-te, rog, ce a scris Velimir în blestemata asta de conferință. Fii atent. Da. În discursul contemplativ, intuitiv, vital al fluctuantelor probleme logocentrice și biocentrice, m-am ciocnit de profanațiile derizori ale culturii climaterice. Poftim, hai, încearcă de pronunță-o asta. Da, e greu, e foarte greu. Pe când citeam, mi se părea că rătăcesc într-o junglă în care urlă fiarele sălbatice. Puțin a lipsit, foarte puțin, să nu încep să urlu și eu. Poftim, uite, de asta m-am încurcat. De asta sunt nervos. Domnule, o doamnă dorește să vă vorbească. O doamnă? Ce? Ce doamnă? Ce doamnă? Una cu un copil. Una cu... Slavka, trebuie să fie una din doamnele din comitet. Mi-au spus că o să vină cu copiii, să mulțumească, să... Stai să vezi, Slavka, stai să vezi. Asta o să-mi plătească pentru toate. Stăpânește-te, Milorad. Să nu fii brutal. Brutal? Nu o să fiu. Numai că o să arunc cu scaunele după ea. Vai. Stai. Să nu mai aud de căminul de zi numărul 9. Să nu mai aud de căminul de zi numărul... Să intre. Să intre. Da, eu fug. Nu vreau să fiu de față. Te rog, frate, stăpânește-te. Te rog să nu fii brutal. Da, mă voi stăpâni. Să intre. Cine? Poftiți, vă rog. Cum, Pepica? Cum? Ia, muti! Cum? Ce? Dumneavoastră? Scuzați-mă, îl caut pe domnul Milorad Cvijovici. Eu sunt. Nu, vreau să zic doctorul Milorad Cvijovici. Da, eu sunt. Dumneavoastră glumiți, desigur, domnule. Eu vorbesc de soțul meu. Doamnă, s-ar părea că glumesc, dar o să vă încredințați că eu sunt. Doamne, poate că mă exprim eu greșit în limba dumneavoastră. Nu, doamnă Clara, vorbiți foarte bine. Chiar mă surprinde cât de bine vorbiți. Pepica, desigur, nu știe limba noastră, nu? Hai, vină, Pepica, vină la mine. Poftim? Și acum cunoașteți numele copilului? Dar cum să nu-l cunosc? Hai, vină, micuțule. Vină, nu te teme. Hai, vină la mine. Ia, bite! Drăguțe. E ciudat, nu seamănă deloc cu mine. Cum? Vă rog, mă explicați-mi. De ce se petrece aici? Eu nu pot să-mi revin. Mi-e greu să vă explic dacă dumneavoastră nu credeți că eu mă numesc Milorad Cvijovici. Dar o clipă, vă rog. O clipă, iertați-mă. Mamă, vină încoace. Hai, vină repede. A sosit Clara cu Pepica. Cum, doamnă, aștepta sosirea mea? Se înțelege, de altfel n-ați scris? Da, însă i-am scris lui, soțului meu. Păi sigur că da, și ați trimis salutări lui Gros Papa și lui Gros Mama. Da, toate astea, numai... Da. Nu înțeleg nimic. O astfel de transformare e absolut imposibilă. Dumneavoastră nici nu semănați măcar cu soțul meu. O să înțelegeți. Numai decât. De altfel, iată pe mama. Iată pe mama doctorului Milorad Cvijovici. Cine a venit, Milorad? Mamă, mă bucur foarte mult. Vai, cum? Dumneata va să zică... Dumneata ești Clara. Da. Baby Herzchen, Christian der Großmama. Das ist eine Großmama. Cristian, și acesta-i popice, Pepica. Nu știu, Milorad, fiule, ce să fac? Dar cum, îmbrățișează-ți nepotul? Da, copilul-i nevinovat. Ce frumuselie, vai. Ați venit, când ați sosit? De o jumătate de oră.
Singură? Nu v-a așteptat soțul? Nu. Asta nu e frumos din partea lui. N-am putut să anunț sigur nici trenul, nici ora la care sosesc. Hai, mamă, dar semănați așa de mult. Milorad mi-a vorbit atât despre dumneavoastră. Spunea că sunteți cea mai nobilă mamă din lume. Toate mamele sunt așa. Dar pe mama soțului dumneavoastră eu nu o cunosc. Cum? Nu? Eu vă rog, doamnă, explicați-mi ce-i cu mine. Sunt străin aici, nu cunosc obiceiurile și nici deprinderile. Nu știu ce e glumă și ce nu. Vă rog, explicați-mi toate astea. Da, mie cine să-mi explice? Și eu, fiica mea, să mă aflu într-o încurcătură din care nici nu știu cum să mă descurc. Domnul spune că e soțul meu. Da, așa se pare. Însă vă rog să nu spuneți nimic nimănui. E un mare secret. Doamnă, pentru Dumnezeu, e îngrozitor. Dar ce e asta? Ce se întâmplă? Doamne, Hai, nu mai plânge. N-or să rămână lucrurile așa. De altfel, Grospapa o să vă explice totul. Și unde e domnul Grospapa? Acum nu e acasă, dar vine îndată. Cine s-a aștepta la una ca asta? Mamă, doamna a călătorit, e obosită. Da. Pepica desigur e și flământ și condâiu. Poftiți aici să-l așteptăm pe Jivota. Da. Poftiți, doamnă. Sunteți acasă la dumneavoastră. Da, mulțumesc. Cine ar fi crezut că am o soție atât de frumoasă? Jivota urcă scările, certându-se cu Blagoe, pe care îl face responsabil pentru o parte din insuccesele conferinței. Dar intrând, Jivota încremenește în prag și face ochii mari, uluit. În mijlocul camerei e Mara cu Pepica în brațe. Ia, gros, mama! Așa, îngeraș, vă să zic că tu ai înțeles povestea mea. Mara! Ce e asta? Nu cumva... Ce? Pepica? Da. Zău, ele? Când îți spun. Pepica? Da. Doamne. De ce plânge acum? Cum să nu plâng, nu e nepotul meu? De unde, frate, ce nepot? Adevărat, da, ai dreptate. M-am făsăcit degeaba pentru un copil străin. Ei, dar ce vrei, formal mi-e nepot. E un copil atât de bun. Tace, nu plânge. Păi nu plânge, desigur, e născut în Elveția. Nu ca aici la noi, să țipe de la naștere până la moarte. Ei poveste câte ni le-a pricinuit? Cui să-i povestesc? Păi lui Pepica. Doamne, și Vota, dar e un copil de 4 ani. Se poate, dar trebuie să știi. Trebuie să-i să spună ca să știi. Ascultă tu, Pepica, fiule, ce o să-ți spun eu. Așa, bagă bine la cap fiecare cuvânt. Bite? Ce bine, Tu, Pepica, de cum ai apărut pe lume, te-ai și amestecat în socotelele mele. Să-ți dau un exemplu. Uite, cât este burticica asta ta de mică, nu intră în ea nici o jumătate de kilogram de cireș. Și tu ai venit să-mi înghiți în ea 470 de kilometri de cale ferată, 4 viaducte și 7 tuneluri. Păi tu știi ce înseamnă asta? Pepica, ce frăștei tu? Da, feștește sau nu feștește, mie tot una. Numai să audă ce-i spun. Ce n-ai? Uite, ori fiule, eu înțeleg că ai să crești și să spunem că nu sfârșești școala și neștiind cu ce să te ocupi, te faci, să zicem, derbedeu. Vai de mine, ce Vota? Nu vă menționa. Și ca atare falsifici chitanții, cecuri, mandate postale, polițe și alte lucruri, mă rog. Dar tu, fiule, cum te-ai și născut, ai și făcut un fals. E frumos? Ia spune, e frumos? Tu nu ești un copil, ești un fals. Ei, lasă-mă. Așa copilul. Și te întreb, de ce, frate? Tocmai numele meu să-l semnezi tu pe polița ta. Păi vezi, Pepica, de asta o să te curăți. Scuză-mă, dar pentru asta o să te curăți. Doamne, și Vota, să o vorbești de parcă copilul te-ar înțelege. Păi am vrut doar să-i spun să nu zică pe urmă, că nu i-am spus. Uite că m-am și ușurat. Trebuie să-ți spun, m-am ușurat. După ce le-am spus pe toate, așa am față, așa. Dar ia spune, Mara, Pepica nu fi venit singur cu trenul. Singur, cum? E și ea aici. Clara? Da. Și ce spune? Nu spune nimic, e încurcată. Nu poate să-și dea seama ce-i cu ea și plânge într-una. E alături cu Slavka și Milorad. Velimir e aici? Nu, a trimis Milorad după el să vină. Bine că... Eu mă duc. Așa, du-te, Mara, du-te la ea. Curând o să vin și eu, mai am de aranjat o afacere cu Blagoe și vin. Bine, hai, papi. Hai, orice aș face, nu știu să-i zic pe nume. Hai. Așa.
Blagoie, după cum vezi, acum e aici, a venit. Ce facem? Dăm tu, dacă poți, un sfat universitar, că eu m-am zăpăcit de tot. Nu-ți pierde fire, omule. Planul e făcut. Iată momentul, îl punem pe roate. O să vină Velimir, nu? Da, l-am chemat. Ei sunt soț și soție. Nu s-au văzut de un an și mai bine, nu? Așa e? Da. O să se arunce unul în brațele celuilalt și ori să se sărute, ori în fața legii. Asta e necredință, fiindcă legal ea e soția fiului tău. Da. Îți sunt de ajuns 2 martori și divorțul e gata. Nu-i strașnic? Da, dar martorii... Păi i-am chemat, mă mir chiar că n-au venit. Au venit un domn și o doamnă. Da. Ei sunt să intre. Așa. Să intre, să nu ne tulbure nimeni. Să nu fie nimeni aici. Poftiți, Bine, bine că ați venit. Uite și vota. Doamna Soica și soțul ei. Îmi pare bine. Și mie. Taci. Ne-a chemat domnul Blagoe. Da, el v-a recomandat. Spune că sunteți meșteri la treburi de astea. Meșteri mari. Taci tu? Cum nu? Sigur, eu și domnul Sima facem cu succes lucrul ăsta de mulți ani. Care domnul Sima? Păi dumnealui soțul meu. Da, eu, soțul ei. Și de ce îi spuneți domnul Sima? Știți, el e și nu e soțul meu. Fiindcă e drept, trăim împreună sub același acoperiș, dar am divorțat de 5 ani de zile. Și dumneavoastră? Nu zău, și de ce? Păi din cauza afacerilor. Exact. Căci știți, când suntem martori ca soț și soție are mai puțină valoare, fiindcă se consideră că ne-am înțeles. Din cauza asta, da. Așa despărțiți, noi reprezentăm 2 martori independenți. Păi, sigur, așa. El este Sima Jecmenici, iar eu Soica Purici. Purici? Da. De aceea îi și spun lui întotdeauna domnule Sima, iar el mie doamna Soica, ca să ne obișnuim. Așa, da. Și dumneavoastră sunteți martori, ca să zic așa, de profesie. Da, dar numai în procesele de divorț. Și aveți destul de lucru? Taci tu. Cum să n-avem? Doar asta e astăzi la modă, nu? Și câștigați ceva? Termină. Destul, sigur, se înțelege. Atârnă mult de felul mărturii, bineînțeles. Să vedeți, este o anumită taxă pentru am auzit asta și asta, alta pentru am văzut asta și asta, și alta pentru am dat peste asta. Asta și asta, da, știu. Pardon, scuzați, vă rog, am crezut că știți, da. Păi, cel mai scump e jurământul fals. Păi faceți și de astea? Nu-i păcat? Da, e păcat în toate celelalte procese, dar la cele de divorț, nu. În timp ce pe de o parte greșești că juri strâmb, pe de altă parte faci o faptă bună că ajuți 2 oameni să scape unul de altul. Se vede că vă cunoașteți meseria. Altfel îți mai recomandam eu pe doamna. Da, așa. Blagoie, explică planul tău. Da. Iată despre ce e vorba. Să zicem că nora lui Jivota e necredincioasă soțului ei. Și în orice moment se poate întâmpla să vină un tânăr. Și cum vine tânărul, ea o să-i alerge în brațe. Sunteți siguri de asta? Da, sigur. Suntem siguri. Ne trebuie numai 2 martori care să vadă. Să vadă? E greu să vezi. E greu să vezi. Taci tu. Dar știți, noi putem să mărturisim și fără să vedem. Nu, eu aș vrea chiar să vedeți. Păi or să vrea ei să se sărute în fața noastră. O să vrea, frate, să poate. Cel mai bine ar fi să vă ascundeți în camera de alături și să apăreți dintr-o dată când sunt îmbrățișați. Da, așa ar fi mai bine chiar. Da, să vedem dacă se... se poate, poate, cum să nu. Da, mă rog, cum o să știm noi când trebuie să apărem? O să vă facă semn Blagoie. Da, cum? Asta e foarte ușor. Scăpați ceva să cadă cu zgomot. Uite, taba asta. Așa, e bine? Se aude bine? Da, se aude bine. Ce zici, Blagoie? Da, ideea e bună. Sunteți de acord și dumneavoastră, domnule Sima, cu acest plan? Scuzați, să știți, eu nu îndrăznesc să zic nimic. Mie mi-a interzis soția să vorbesc când este cineva străin de față. Da, taci dracului odată. Tac. Trebuia să interzic, nu? E flecar și îmi strică toate socotelile. Și când mergem la judecată ca martor, trebuie să-i scriu ce să spună ca să învețe pe din afară. Și abia după ce l-ascult îl duc la judecată. E bine, fie și așa. Numai că ar trebui să ne grăbim. Tânărul care ne interesează poate să vină dintr-o clipă într-alta. Da, să-i conduc în camera de alături. Dui. Hai, poftiți și așteptați aici. Intră! Bună ziua! Bună ziua, Cuscăra, ce mai nou?
Ce bine, Blagoi, pe dumneata te căutam. Să te întreb ceva așa între patru ochi. Nu mi-aude nimeni? Nu, ce anume? Ce-a fost cu doctorul cel tânăr de se făcut de râs la conferință? Păi nu se poate spune că s-a făcut de râs. Cum asta? Când publicul râdea de să tăvălea. Publicul a plătit biletul și are dreptul pentru paralele lui să râdă sau să plângă. Dar conferința lui a fost foarte științifică. Am discutat eu cu savanți, cu profesori, crede-mă, și toți se minunează. Mă rog, bine, mă rog, în ceea ce privește știința eu nu mă amestec. Dar de ce s-a încurcat? S-a făstăcit, s-a bâlbâit și a început să spună cuvintele pe dos. N-ai priceput. Din pricina fiicii domnului ministru, când a văzut-o în sală, a simțit ceva, nu știu cum se spune asta. Ceva, așa se spune. Și cum a simțit ceva, a început să-i bată inima tare și au început să-i joace pe dinaintea ochilor literele de parcă ar fi jucat sârba. I se părea F că e țâță, că e brâu, și asta l-a fermecat cu frumusețea. Mă rog, se poate. Nu zic că nu se poate. Dar mai e ceva care mă roade și mai mult. Ce mai e? Mă rog, eu nu pot să cred, dar se șoptește. Și știi cum e când se șoptește. Și ce se șoptește? Se șoptește că tânărul doctor Zviovici ar fi însurat. Fii pe pace, Coscă. Păi dacă ar fi adevărat, nu s-ar șopti, s-ar spune în gura mare. Intrigă. Ce poate fi altceva decât intrigă? Dar închipuiește-și ce compromițător ar fi asta. Vai, pe mine m-ar da afară în brânci din casa domnului ministru. Și asta e ceva. Vai, dar nici nu pot să-mi închipui așa ceva. Dar liniștește-te, ce noi pentru un om însurat am căutat fată. Va să zică, îți dai cuvântul că nu e adevărat ceea ce se șoptește. Da, dar poți să jur pe cea mai scump dacă e nevoie. Bună ziua! Uite-l pe Venimir, ai venit în sfârșit. E adevărat că a venit Clara? E adevărat. Și copilul? Da. Unde sunt? Sunt dincolo? Stai! Așteaptă nițel. Clara m-a rugat ca să o chem aici când vii tu. Adică să... Da, dumneata cu screnul pleci? Vai, dar cum să plec? Când nici nu l-am văzut pe domnul Jivota. Da, sigur trebuie să vorbești și cu el, dar nu te încredințez că o să-i spun eu toate, cuvânt cu cuvânt. Totuși e altceva când domnul vorbește personal. Da, vezi că nu trebuie să... E prea târziu. Vai! Vai, să sărute așa în public o femeie străină? Scandal! Cine sunteți dumneavoastră, vă rog? N-are importanță. Cum n-are importanță? În clipa asta noi suntem martori că dumneavoastră ați sărutat o femeie străină în public. Doamnă, în public. Oricine ați fi, sunteți fără obraz. Foarte bine. Notează-ți asta, domnule Sima. Domnule Blagoi, vă rog, permiteți-mi să-i poftesc afară pe acești doi indivizi. Eu nu știu, nu sunt stăpân aici. Să vină atunci stăpânul. Da. Domnule Jivota. Domnule Jivota. O să vă arăt eu vouă. Ce s-a întâmplat? Domnul vrea să ne dea afară din casa dumneavoastră. Ce? Să vă dea afară? De ce să vă dea afară? După cum știți, domnule Jivota, noi am venit aici să vorbim de cumpărarea casei dumneavoastră din strada Molière. Înțelegeți, știți asta? Da, doamna care aud că îi se spune Clara este nora dumneavoastră, nu? Păi, cum să spun? Este, sigur că este. Dar cum? Deci am surprins pe nora dumneavoastră îmbrățișindu-se cu acest domn. Groaznic, de necrezut. Eu nu permit ca onoarea mea, casa mea, obrazul meu să-mi fie pătat în halul ăsta. E o rușine ca nora mea să se sărute cu un om străin. Vă rog să fiți martori. Foarte bucuroasă. Ce-i asta, pentru Dumnezeu? Eu am fost de față. Deci puteți să mă considerați martor și pe mine. Foarte bine. Doamna dragă, dumneavoastră, păi ce căutați aici? Asist la scandal. De aici, fiul dumneavoastră este însurat. Cum o să fie? Nu e însurat. Cum nu e însurat? Ba e și nu e, cum să spun. Am fost deci înșelată. Rușine. E frumos pentru onoarea și prestigiul dumneavoastră. Bine, dar aveți răbdare. V-ați bătut joc de mine și dumneavoastră și prietenul ăsta de nimic al meu. Vă rog, asta treacă meargă. Dar v-ați bătut joc de onoarea familiei respectabile a unui ministru? Asta nu o să treacă așa ușor. Aoleu, Dumnezeule, explică tu, Blagoie, că fiul meu nu e însurat. Iar?
Mă rog, este sau nu este însurat? Ba, e însurat. Nu mă mai încurcați, vă rog, pentru dumneavoastră marturii însurat, pentru doamna Draga nu e însurat. Așa? Ei, asta-mi place. Pentru Dumnezeu, domnișoară Slavka, ce însemnează toate astea? Ce se petrece aici? O să vedem liniștit. Eu v-aș ruga, domnule, până nu plec, să-mi spuneți ce să-i comunic domnului ministru. Iar eu v-aș ruga să clarificați imediat lucrurile, domnule Jivota. Aveți răbdare. Ați năvălit toți. Încet, frate, încet, o să vă explic totul. Aveți răbdare. Iată despre ce e vorba. Dați-mi voie să vă spun, Blagoie, tu ce dracu te uiți la mine și nu cași gura să le explici despre ce e vorba? Păi nu știu. Păi nu știi. Păi sigur, dacă nu știi, de ce vrei să le explici? Lasă-mă pe mine să explic și nu te mai amesteca. Deci ce am vrut să spun? Doamna Soica și dumneavoastră, domnule Sima, ați venit pentru imobilul din strada Molière. E un imobil foarte frumos, are anticameră, 3 camere cu parchete, cu stove de fier, o cameră pentru copii, cămară, bucătărie, baie și tot celălalt. Casa nu are igrasii, pot să vă garantez. Asta și e luminată de soare dintr-o parte. Și credeți-mă... Dar vă rog, lăsați asta. Altceva v-am cerut. V-am întrebat, domnule. Dar ce ai tu să mă întrebi, Elimir? Tu mi-ai făcut toată încurcătura asta și tot tu mă întrebi. Dar și eu v-am întrebat ceva. Ce să-i spun domnului ministru? Păi sigur, tocmai asta vreau eu să vă răspund. Când vă duceți la domnul ministru, vă rog să-i spuneți salutări din partea mea. Spuneți-i că îl prețuiesc și că îl respect neobișnuit de mult. Spuneți-i că... Ei, Blagoie, ce să-i spună, mă? Spun că eu... Iată ce e asta, iată. Cine mai vine? Copiii noștri de la căminul de zi. Ah, Doamne Sfinte, căminul de zi numărul 9, numai asta mai trebuia acum. În numele conducerii și în numele copiilor orfani, să exprimăm domnului doctor Țviovici mulțumirile noastre pentru conferința ținută în folosul nostru. Ei, mulțumesc. Hai, spune o poezie de mulțumire. Da, spune. Sfinția ta, prea cu cernicia dumneavoastră. Nu e el. Ce? Vai, scuzați, s-a încurcat fetița și a început poezia pe care i-a spus-o episcopului cu ocazia sfeștaniei. Fetițo, dragă, nu te zăpăci. Cealaltă, sufletelule. Da. Domnule savant glorios, pentru opera dumneavoastră ideală pe care ne-a scris-o atât de frumos, buchetele acestea amândouă sunt un semn de recunoștință din partea căminului de zi numărul 9. Versurile acestea le-a scris doamna Propti? Da, eu. Foarte frumoase versuri. Hai, acum dă-i domnului Milorad buchetul. Mai bine doamnei Clara, soția domnului Milorad. Cum? Domnul e căsătorit? Dumnezeule, și noi am vândut cel puțin 100 de bilete, spunând că domnul conferențiar e necăsătorit. Necăsătorită, Jivota, se poate să ne pricinuiți asemenea Doamne Dumnezeule, e un adevărat balamoc. Ce vă uitați la mine? Legați-mă! Totul mi s-a turburat în cap. Totul mi s-a învălmășit și nu pot să mai gândesc. Înțelegeți? Nu pot mai să mai gândesc. Bună ziua! Doamne Sfinte! Și profesorul acum? Numai ăsta mai lipsea acum. Eu am venit, domnule, ca să vă anunț. Dar până când o să te învârtești, omule, prin Belgrad? De ce nu pleci odată la Atena? Cum ați spus? Domnule Jivota, nu se vorbește pe acest ton domnului profesor. Eu nu cunosc tonul elvețian. Noi suntem fericiți de domnule profesor. Doamne, dar tăceți odată, dumneavoastră, căminul de zi numărul 9. Tăceți odată. Dar asta e pe măsură. Aoleu, Pepica. Nenorocitule! Ce mi-ai făcut din casă, nenorocitule? A trecut o zi. Atmosfera s-a liniștit aparent. Slavka i-a putut explica în sfârșit Clarei adevărata situație. Tot ce părea de neînțeles e acum limpede pentru tânăra elvețiană, care a ascultat înmărmurită povestea de necrezut. Și la capătul puterilor, umilită, îndurerată, pe Clara a înnecat-o plânsul. Din cauza asta, deci n-are curajul să-mi explice situația. Din cauza asta mă evită. Doamnă, liniștiți-vă, vă rog. Deci sunt victima unei farse. A unei farse infame. Mergeți prea departe, doamnă. Vă înțeleg decepția. Dar Velimir nu merită imputări, ci numai respect, fiindcă are un suflet curat,
un suflet de copil și fiindcă e o forță care va învinge toate greutățile vieții. Dumneavoastră îl iubiți. Nu e adevărat. Cum dumneavoastră îl iubiți. Și cu asta trebuia să începeți. Eu nu v-am spus nimic. Nimic, doamnă Clara. Bine, dar copilul meu. Copilul meu. Am înțeles. A stat nițel de vorbă amândouă. Da, Slavca, sufletelele, treci, te rog, și plângi în camera ta dacă... Aș vrea să vorbesc ceva cu Clara. Așa. Clara. Știu tot. Știi? Da. Atunci înțelegi poate de ce vreau ca Milorad să ceară divorțul. Înțeleg. Da. Și nu mă împotrivesc. Ba dacă este necesar, o să vă și ajut. Da. Această căsătorie trebuie desfăcută cât mai repede. Învinovățiți-mă. Învinovățiți-mă cât mai mult. Cum? Spuneți de pildă că acolo la Freiburg, în lipsa soțului meu, Așa? am avut un prieten. Asta e perfect. Dar cum îl cheama? Pe cine? Pe prietenul acela al tău. De unde să știu? Nu l-am avut. Inventați un nume. Da. Sunteți liber. Dar cum s-ar fi numit dacă l-ai fi avut? Păi, să spunem Johann Wolfgang Goethe. Foarte bine. Și cel mai bine e că are 3 nume. Dacă uiți unul, îți mai rămân 2, iar dacă uiți 2, tot îți mai rămâne 1. Foarte bine, așa. Dar nu o să te apuci pe urmă să te găduiești. Nu. O să recunosc totul. Așa. Vreau să mă întorc cât mai repede acasă. Să vă las în pace. Văd că vă stau tuturor în cale. Asta e frumos din partea ta, foarte frumos. Totdeauna am spus eu că educația elvețiană face toate paralele. Și ascultă, vreau să-ți arăt că și eu am educație elvețiană. Până o să găsești ceva de lucru, acolo în țara ta, o să ai de la mine 20.000 de dinari. Nu, vă mulțumesc, dar nu-mi trebuie acești bani. Deci? Eu nu-mi vând fericirea și soarta copilului meu. Păi cum, eu nu șantajez. Doamne ferește, nimeni nu poate să spună asta. Tu nu ceri nimic, eu îți ofer. Vă mulțumesc. Deci, așa rămâne. Iar acum poți să merg la avocat să te dau un judecat. Da, puteți. Așa, ei bine, am plecat. Dacă mă caută cineva, spune că viu imediat înapoi. Așa. Scuzați, am vrea să vorbim cu domnul Života. Da, vă rog, domnul Života. A plecat chiar acum. Atunci o să-l așteptăm. O să se întoarcă, dar poftiți, vă rog. Mulțumesc. Fiindcă jignirea care ne-a fost adusă este peste măsură. Este ceva de... Bună ziua, gros papa e acasă? Domnul a plecat chiar acum să intenteze acțiune împotriva mea. Să te săruți în public un om străin? Dar acesta nu este un om străin, e tatăl copilului meu. Da, asta ar putea să fie întrucâtva circunstanță atenuantă. Deși asta se întâmplă foarte des, ca tatăl copilului să fie o persoană străină. Mă rog, de aceea e mai bine să terminăm. Da, bravo, nu avea nicio grijă, că o să aranjăm repede chestiunea. Da, lasă-mă pe mine, crede-mă că o să mă îngrijesc ca de copilul meu, să scăpăm de tine cât mai degrabă. Vă rog chiar. Acum, permiteți-mi să mă retrag. Da, du-te și odihnește-te. Bună ziua. Bravo, Blagoe, bravo. Cine? Intră. Eu sunt Soica Purici, domnule Blagoe. Bine ai venit, doamna Soica. Am venit să-l întreb pe domnul Života. Dorește ca declarația noastră să fie simplă sau înflorită? Cum vine asta? Păi, să vedeți, simplă e simplă, iar înflorită este când depunem mărturie că s-au îmbrățișat sau adăugăm că el a strigat: sufletul meu, nu pot trăi fără tine. Iar ea ar fi oftat adânc și ar fi spus: te doresc numai pe tine. Foarte frumos. Parcă-i din cărți. Voi singuri ați scornit asta? Da, însă la cerere. Păi, la cerere? Atunci așteaptă-l pe Života să vă spună el cum dorește. Da. Poftește să-l aștept dar în nu sală. uitați, Soica Purici. A venit Soica Purici, vă rog foarte mult să nu se... Dar Života întârzie la avocat. Rând pe rând, doamna Draga, pețitoarea, furioasă, profesorul Reiser, care vrea să-și a rămas bun, vin să-l caute pe stăpânul casei. Blagoe, Marița, Milorad îi invită pe rând să aștepte și introduc pe toți în aceeași cameră, în salonul în care așteaptă cu doamnele de la căminul de zi și doamna Soica, martora de profesie. În acest timp, Clara îl caută pe Milorad, cu care vrea să aibă o explicație.
Scuzați-mă, domnule. Doream să vă vorbesc. Vă rog, vă stau la dispoziție. Vă mulțumesc. Mi s-a explicat totul. Și acum înțeleg perfect situația în care mă aflu. Și vreau să vă cer un sfat. Un sfat? Credeți-mă, sunteți prima ființă de pe lume care îmi cere un asemenea lucru. M-am hotărât să mă întorc în Elveția. Vreți să plecați? Și ce o să faceți acolo? Din ce o să trăiți? Cunosc dactilografia, stenografia. Cunosc, după cum vedeți, și limba dumneavoastră. Așa că poate am să găsesc de lucru la consulatul sau legația dumneavoastră. Poate, dar până atunci? Tatăl dumneavoastră a fost mărinimos și mi-a dăruit 20.000 de dinari. Tatăl meu va dărui 20.000 de dinari? Da. Mă surprinde. Și nu v-a cerut să țineți vreo conferință? Dacă vă cere, sfatul meu e să nu primiți. Sfatul pe care vreau să vi-l cer e în legătură cu altceva. După divorț voi relua numele părinților mei, dar copilul va continua să poarte numele dumneavoastră. Știți cumva cum s-ar putea evita acest lucru? Bine ați făcut că mi-ați cerut sfatul. Permiteți-mi însă mai întâi să vă pun o întrebare. Velimir, soțul dumneavoastră real, o să vă permită să plecați în lume? Am vorbit cu el astăzi. Ne-am găsit ca doi străini. Ne-am dat seama că numai împrejurările și dorința mamei mele ne-au împins unul în brațele celuilalt. Am înțeles că între noi n-a fost niciodată dragoste adevărată. Și astăzi nu mai există nicio legătură între noi. Clara? Da. Ai acceptat divorțul? Da. Și partea cealaltă? Care parte? Aceea sunteți dumneavoastră. Păi da, eu. Eu ce-am făcut? Dumneavoastră trebuie să știți mai bine. Tatăl dumneavoastră s-a dus de altfel la avocat să scrie acuzarea, care va fi valabilă abia după ce o semnez eu, nu? Bine, și dumneavoastră o să o semnați. Am spus eu asta? Nu înțeleg. Dumneavoastră dispuneți de mine după bunul plac. Vă căsătoriți cu mine fără să mă întrebați și vă despărțiți de mine tot fără să mă întrebați. Dar bine, dar asta e dorința dumneavoastră. Am spus eu asta vreodată? Dumneavoastră nu, dar tatăl dumneavoastră. Și dumneavoastră v-ați căsătorit cu tatăl meu? Asta nu, dar... Dumneavoastră sunteți căsătorite cu mine și eu nu cer divorț. Dar, domnule, ce însemnează asta? Nu pot să-mi revin. Nu vă înțeleg. Explicați-mi. Nu știu să explic. Dar de prima oară când v-am văzut am simțit ceva. Ceva pe care iar nu știu să-l explic. Și din ziua aceea mereu, iar în sinea mea mă dojeneam. Dar adineaori am aflat chiar de la dumneavoastră că nu-l iubiți pe Velimir, că ați rupt-o cu el și atunci... Eu nu știu să vorbesc de dragoste. Iertați-mi sinceritatea. Până azi n-am avut de-a face decât cu femei cărora nu-i nevoie să le vorbești de dragoste, da? Nu se poate, domnule. Dumneavoastră vă înșelați. Asta nu e iubire. Este, desigur, milă. Nu știu dacă asta e iubire sau nu. Dar ceva este, fiindcă vreau să fiți soția mea. Adică de ce să mai vreau când de fapt dumneavoastră sunteți? Bine, dar... Nu, totuși, domnule, ce aflu este așa de surprinzător, de neașteptat, de ciudat, că mă tem. Nu îndrăznesc să mă hotărăsc. Nu, mă tem să nu fie o nouă nechibzuință. Una mi-a fost îndeajuns. Neașteptat? Dar pentru mine nu e neașteptat. Tocmai de aceea. Mă tem că n-ați chibzuit de ajuns. Astfel de hotărâri nu se iau fără o chibzuință serioasă. Eu vă rog, mai gândiți-vă. Clara. Vă las să vă mai gândiți. Clara. Așa. Milorad. Da, tată, am să vorbesc cu dumneata. Bine, dar mai întâi semnează cererea de divorț să terminăm odată cu povestea asta. Bine, dar mai întâi vreau să-ți propun o operație la care am câștigat fiecare câte 10.000 de dinari. Asta e frumos din partea ta. Uite, acum încep să fii fiul meu. Ia sau despre ce afacere e vorba? Uite, tată, dumneata i-ai promis Clarei 20.000 de dinari ca să plece de aici, nu? Da, și-i dau numai să scap de ea. Asta e afacerea de care vreau să-ți vorbesc. Ei, cum adică?
Uite cum, m-am hotărât să nu mai dau divorț. Ce mai? Clara rămâne soția mea, iar cei 20.000 de dinari îi împărțim pe din două. 10.000 dumneata, 10.000 eu, eh? Ce Stai, nu. Ai dormit astă noapte? Nu cumva ții capul turbure de aia, știi tu, de-o plătesc eu pe urmă cu 30 de dinari pe hăruț. Nu, ai auzit foarte bine. N-am auzit nimic. Atunci repet, ce? Nu permit soției mele să mă părăsească. Care-i soții? Clarii. Cum? De când ești însurat? Aha, va să zic că Clara nu-i soția mea. Păi sigur că nu-i. Păi atunci de ce să-ți cer divorț? Asta e altceva, nu te amesteca tu. Ascultă, tată, eu sunt căsătorit cu ea e soția mea, rămâne la mine și gata, e limpede? Da? Da. Ei, nu permit asta, înțelegi? Este că nu permit. Sau atunci mă lepăd de tine, mă lepăd. Ia-ți-o pe Clara și pe Pepe ca și du-te cu ei în lume. Să se îngrijească ei de tine. Dacă asta ți-e dorința, așa să fie. O să mă lepăd de tine și în fața lui Dumnezeu și a oamenilor. Să vină aici toată familia. Să vină familia aici, vreau în fața tuturor să te desmoștenesc. Mara, Blagoie, ia veniți aici repede. Ce mai e? Ce s-a întâmplat? Fiul tău, Mara, nu vrea să semneze actul de divorț. Cum? Spune că Elvețeană e nevastă, că vrea să rămână însurat cu ea. E alta acum. E adevărat, fiule? De ce n-ar fi, mamă? Clara e frumoasă, cinstită și eu o iubesc. Jivot, auzi? Nu, chiar așa e. E frumoasă, bună, modestă. Hai, acum și tu, hai! Jivota, zău că dacă ne-am gândit mai serios, asta ar fi cea mai bună ieșire din încurcătură. Ce s-a întunecat și ție mintea, Blagoie? Și nu mai știi ce vorbești? Ce tot aveți de astăzi dimineață, bă? Sunteți nebuni? Sunteți beți? Ce aveți? Doamne, Jivota, pentru Dumnezeu, liniștește-te, dragă! Liniștește-te tu! Liniștiți-vă voi, nu eu! Eu o să mă liniștesc după ce o nebuni. O să nebunesc, o să vedeți că o să nebunesc. Aoleu, ia, că mi s-a întunecat mintea, nu mai văd nimic. Mi s-a întunecat mintea, ce fac? Hai puțin în cameră la noi, să te odihnești. Cum să mă odihnesc acolo între voi? Nu! Dă-mi cheia salonului. Bine, dar e deschis. Știu, dar mie îmi trebuie cheia. Dă cheia, va. Să mă închid înăuntru și să nu mai văd pe nimeni. Vreau liniște, lăsați-mă liniște. Lăsați-mă liniște, că altfel să știți că nebunesc. Bine, uite, ține cheia. Bă, sunt nebunit. Dă cheia, mă. Vai, vreau liniște. Liniște vreau. Haide. Dumnezeule, ce caută ăștia toți acolo? Asta e o cursă. Milorad, fiule, nu ți-e milă de tatăl tău? Știi că sufăr de inimă. Cum de mai putut lăsa să intru acolo? Pentru Dumnezeu, Jivota, ai încuiat oamenii acolo, drag. Toți sunt acolo. Da, dă-mi cheia, tată, dă-mi cheia, nu poți să-i ții încuiat. Ia-o, n-ai. Doamne, ferește, Jivota. Dumneavoastră ne sechestrați acum, domnule Jivota. Bine, despre asta o să mai vorbim noi. Deocamdată am venit să vă anunț că puteți să vă luați gândul de la kilometri. Noi, domnule, suntem însărcinate de la ședința extraordinară a conducerii Căminului de zi numărul 9 să vă cerem satisfacție pentru cele întâmplate ieri. Eu am venit, domnule, dar și noi ar trebui să vorbim între patru ochi, nu? Dacă vrei să trecem în camera cealaltă. Eu am venit să mi-au rămas bun, deoarece plec diseară la Atena. Și altceva ce mai vreți de la mine? De ajuns, nu mai pot, lăsați-mă în pace. Am destule necazuri. Asta-i treaba dumneavoastră, domnule Jivota. A mea? Ei, poftim, lasă să mai fie și a voastră. O să vă spun să audă toată lumea, să râdă toată lumea de durerea mea și de rușinea fiului meu. Să audă toată lumea. Fiul meu vrea să ia de soție pe o femeie fără căpătăi, o femeie imorală. Tată, de ce vorbești așa? Pot să dovedesc ce spun. Dovedește. Da? Clara! Clara, vino te rog aici. Nu mai știu. Ce doriți? Vorbește, tată. Asta am să-și fac. Întreabă tu pe această doamnă să-ți spună cine este un oarecare... un oarecare... Johann Wolfgang Goethe. Johann Wolfgang Goethe este cel mai cunoscut poet german, mare erudit în care se îmbină cea mai vastă imaginație cu cele mai profunde idei. Goethe s-a născut la Frankfurt pe Main în 1749 și a murit la Weimar în anul 1832. Tatăl său a fost fetnicul regal Johann Wolfgang. Pentru Dumnezeu, ăsta nu se mai oprește odată. Clara, spune tu sincer ce a fost între tine și acest Johann. Ați auzit adineauri. A murit cu 80 de ani înainte de a mă fi născut eu. A murit cu 80 de ani înainte de a... Doamne Dumnezeule, și eu am scris pe plângere că ai fost în relații intime cu Johann Wolfgang Goethe. Și asta trebuia să semnez eu. Da, Doamne Dumnezeule, dar ce-i cu mine?
Uite că mă năbuș, mi s-au muiat picioarele. Aoleu. Ce este? Ce se petrece aici? Tu, criminalule, numai tu mi-ai făcut asta. Domnule Života. Tată, nu e el vinovat, tată, El e vinovat, el e. Dar, Velimir, nenișorule, ți-am pregătit o răzbunare, grea răzbunare. O să te ardă la inimă, înțelegi tu? La inimă o să te ardă. Ascultă aici. Tu crezi că Elvețiana e soția ta? Ei, nu e. Ea e soția fiului meu. E nora mea. Așa e, Milorad? Așa este. Așa este Clara? Așa este. Ei, Velimir, te-am ars sau nu? Îmi pare rău că nu pot să vă fiu pe plac. De ce aș minți? De ce aș spune că sufăr când sunt mulțumit că s-a întâmplat așa? Cum? Nici asta n-a mers. Atunci mă predau. Credeam că se poate cumpăra totul cu bani, dar văd acum că mintea nu mai poate fi cumpărată. Aoleu, Marița! Marița, scoate diploma din perete și du-o la pod! În pod, desigur! Iar tu, Mara, vină să ne împăcăm cu cei pe care ne-am supărat. Vină și tu, Pepica, să ne împăcăm noi amândoi, Pepica, să-și du! Marița, ai grijă numai să nu se strice rama diplomei, fiindcă o să ne mai trebuiască. Într-o zi diploma o să se întoarcă aici, dar o să scrie pe ea cu litere mari: Doctor Pepica Cviovici. Ați ascultat Doctor în filozofie de Branislav Nušić, traducere de Mirko Živković. Distribuția a fost următoarea: Života Cviovici, Grigore Vasiliu Birlic, artist al poporului; Mara, soția lui, Silvia Fulda; Milorad, fiul lor, Florin Vasiliu; Slavka, fiica lor, Aurelia Sorescu; Blagoe, Alexandru Giugaru, artist al poporului; Clara, Virginica Popescu; doamna Protici, Natasha Alexandra, artistă emerită; doamna Spasoevici, Julieta Mărculescu; doamna Draga, Maria Vovrina, artistă emerită; Soica Purici, Silvia Dumitrescu Timică, artistă emerită; Sima Jecimenici, Ion Gheorghiu; profesorul Reiser, Mircea Balaban; Nicolici, Coti Hociung; Marița, Gabriela Ospețeanu; fetița de la Cămin, Ileana Șerban; Pepica, Dana Mardan; Piccolo, Teodor Oprișan; Crainicul, Ion Lucian, artist emerit; regia artistică, Paul Stratilat, artist emerit.